pandemie, români legați de pat, saci negri, niciodată în România. Nu mai trebuie să ajungem închiși în case, nu mai trebuie să fim forțați să luăm tratamente medicale împotriva voinței noastre. Am o mare, mare speranță uitându-mă către Statele Unite, văzând că acolo, în ciuda presiunilor Big Pharma, noul ministru al sănătății este Robert F. Kennedy, că din echipa lui Robert F. Kennedy este și inventatorul mRNA și omul care a zis că nu trebuie experimentat pe scară largă acest ser în timpul pandemiei, omul de știință Robert F. Malone, care e și el un prieten al nostru și cu siguranță vom pune sănătatea românilor și a copiilor noștri pe primul plan.